Salutare dragi prieteni și bine ați venit sau revenit pe canalul meu. Astăzi vin cu o rețetă foarte simplă de negresă. De aceea, în această rețetă nu vom folosi cântarul, ci doar vom măsura ingredientele cu ajutorul unei căni normale. Rămâneți până la final pentru a vedea ingredientele și modul de preparare. Am pus într-un bol încăpător 2 căni de făină, adică 400 de grame, peste care voi adăuga o lingură de praf de copt, adică 10 grame. Eu vă voi spune cantitățile atât cu măsura cănii cât și în grame. Aici am 3 linguri de cacao pe care o voi cerne peste făină. Voi amesteca acum ingredientele uscate cu ajutorul unei linguri pentru a obține un amestec omogen. Odată ce sunt amestecate, vom da deoparte acest bol cu ingredientele uscate. În continuare, în alt bol mai încăpător, voi sparge 2 ouă. Le voi bate ușor cu ajutorul unui tel, atât cât să fie bine omogenizate. Acum peste ouăle bătute voi adăuga o cană de zahăr, dar trebuie să vă spun, cana mea nu este foarte plină cu zahăr, am lăsat-o cam de 2 degete goală. Sunt 180 de grame de zahăr. Dacă doriți ca negresele să fie foarte dulci, atunci puneți cana plină cu zahăr. Eu am folosit zahăr de mesteacăn pentru că prăjitura mea va fi dietetică, dar voi puteți să folosiți zahăr normal fără niciun fel de problemă. Voi amesteca foarte bine, atât cât zahărul să fie bine încorporat cu ouăle. Adaug și un praf de sare, după care voi amesteca încă puțin. În continuare am să adaug jumătate de cană de ulei în timp ce voi bate cutelul. Sunt aproximativ 130 de ml. După ce am terminat de adăugat uleiul, voi mai bate încă puțin pentru a fi foarte bine încorporat în compoziție. Am să adaug acum și 3 sferturi de cană de lapte, care sunt 230 de ml, și voi continua să bat până când va fi bine încorporat. Am să adaug și 5 ml de esență de vanilie și de asemenea voi pune și o fiolă de 5 ml de esență de rom. Voi puteți să puneți esențele care vă plac. Acum peste această compoziție voi începe să adaug ingredientele uscate, voi pune puțin câte puțin și le voi incorpora cu ajutorul telului. Odată ce am terminat de încorporat și ingredientele uscate, peste această compoziție voi adăuga 4 linguri de dulceață. Eu am folosit dulceață de căpșuni fără zahăr, dar voi puteți să folosiți dulceața care vă place. Amestec bine cutelul pentru a încorpora și dulceața. Acest tip de negrese îl pot pregăti și persoanele care nu consumă în mod normal zahăr industrial, deși cele cu diabet, pentru că pot înlocui zahărul cu orice tip de îndulcitor. Am tapetat o tavă cu hârtie de copt, acum voi vărsa compoziția de negresă în interior. Tava mea măsoară 30 de cm în lungime și 20 în lățime, iar ca înălțime are aproximativ 4 cm. Curăț foarte bine castronul, iar după aceea am să întind compoziția pe toată suprafața tăvii. La sfârșit, cu ajutorul spatulei, am să uniformizez toată suprafața prăjitului. Cuptorul trebuie preîncălzit la 180 de grade Celsius cu căldură sus și jos. Dacă veți folosi un cuptor pe gaz, trebuie încălzit la foc mediu. Voi pune prăjitura la cuptor pentru aproximativ 30 de minute sau până când o scobitoare introdusă în mijloc va ieși curată. Negresa este gata. Am să o las aproximativ 5 minute să se răcească în tavă, după care o voi scoate pe un grătar. După ce s-a răcit un pic, am să pun grătarul pe deasupra tăvii
și voi întoarce tava invers pentru a scoate prăjitura. Am să scot acum și hârtia de la bază, iar aceasta va fi partea de sus a negresei. Deocamdată am să o las așa pe grătar pentru a se răci complet. În timp ce se răcește negresa, am să pregătesc și glazura. Am aici 200 de ml de frișcă lichidă și 250 de grame de fulgi de ciocolată. Voi pune bolul cu frișca lichidă în cuptorul cu microunde și o voi lăsa să se încălzească până ajunge la punctul de fierbere. Odată ce frișca a ajuns la punctul de fierbere, voi adăuga peste ea fulgii de ciocolată. Îi voi scufunda foarte bine în frișcă și îi voi lăsa așa timp de 3-4 minute cât să se înmoaie un pic ciocolata. Acum am să amestec cutelul până când voi obține o compoziție omogenă. La început, ciocolata se va desface ca și cum compoziția ar fi tăiată, dar nu vă speriați pentru că este normal să fie așa. Continuăm să amestecăm până când vom obține o compoziție omogenă de culoarea ciocolatei. Iar acum că glazura este gata, eu la sfârșit am să vă dau un truc pentru ca ea să rămână foarte lucioasă. Voi adăuga o linguriță de ulei de floarea soarelui și voi amesteca foarte bine pentru a-l încorpora. În acest fel, când glazura se va răci, va rămâne tot lucioasă. Voi lăsa un pic deoparte glazura să se răcească, timp în care mă voi ocupa de blatul de negresă, îl voi tăia în bucățele pătrate. Am să tai marginea la ambele capete, după care voi tăia blatul, cum v-am mai spus și înainte, în pătrățele, mai mari sau mai mici, acum voi puteți să le tăiați în funcție de cum doriți. Puteți să puneți glazura și așa direct peste blat. Eu am preferat să tai înainte blatul în pătrățele pentru ca glazura să cadă pe toate părțile prăjiturii. Iar acum am să încep să pun glazura pe fiecare negresă în parte. Eu am dat deoparte câteva bucăți, deoarece ne place și așa fără glazură dimineața la micul dejun. Am separat un pic negresele pentru ca glazura să cadă și pe părțile laterale ale acestora. Iar la sfârșit le voi decora cu un pic de nucă măcinată pe unele dintre ele, iar pe unele le voi lăsa pur și simplu așa. Este important ca nucile să fie adăugate imediat după ce am pus glazura, cât încă mai este călduță, pentru că așa se vor prinde foarte bine de glazură. Acum am să le las așa să se răcească la temperatura camerei, iar după aceea am să le pun într-o tavă la frigider, deoarece aceste prăjituri conțin lapte și frișcă, trebuie păstrate în frigider. După ce s-au răcit, am pus câteva pe un platou pentru a vă arăta cât de bine arată. Ca să nu vă mai spun cât sunt de parfumate și, după cum puteți observa, sunt și foarte pufoase. Am tăiat una pe jumătate pentru a vedea cum este și în interior. Este foarte fragedă, pufoasă și nu vă mai spun cât este de delicioasă. Vă invit și pe voi să pregătiți această rețetă de negrese pentru că, după cum ați văzut, sunt foarte ușor de făcut și cu ingrediente la îndemâna oricui. Dragii mei, sper că v-a plăcut această idee de negrese și dacă este așa, nu uitați să dați un like, să distribuiți videoclipul cu prietenii voștri în rețelele sociale și să vă abonați la canal dacă încă nu ați făcut-o. Nu uitați să activați și clopoțelul pentru că în așa fel veți fi la curent cu noile rețete. Mă puteți urmări de asemenea în Facebook și Instagram, vă voi lăsa linkurile jos în descrierea acestui videoclip. Eu vă mulțumesc tuturor pentru vizionare, aveți grijă de voi și pe curând la o nouă rețetă!